Eu mă numesc Bogdan și înainte de a începe, nu ezitați să apăsați butonul de like. Astăzi vom juca al doilea episod de Skywars. Încă o dată, poate nu o să câștig niciun meci azi. Ok. Acum trebuie să aștept un pic până se bagă mai mulți playeri. Max 008. Hai că se bagă acum imediat toți. Așa, acum se încarcă. Ce? Iar a ieșit ăla? Messi 16 a ieșit. Oi, dar pe mapa asta am câștigat eu. Am câștigat eu data trecută. Atunci, exact în ultima. Ok. Ia, fără. Ok, 5, 4, 3, 2, 1 și 0. Hai. Bun. Așa, burete. Așa. Ok. Stai să... Odată am dat din greșeală cu TNT-ul când am vrut de fapt să dau pe burete. Altă coapă. Ok, așa. Bă. Ok. Ok, așa. Așa. Ok. Sper că nu vine nimeni la mine, ok. Dar uneori în bureții ăștia îs capcane. Cum ar fi ăsta? Capcană, cum ziceam. Nu, dar mă omoară. Ce ușor am murit. Nu trebuia. Unde-i ăla, că vreau să-l omor. Hai, lasă-l. Ne mai băgăm la un alt match. Oi, sper să nu mai intre. Sau să iasă. Sau skill. Așa. Hai, da, nu-mi place că nu face așa repede. Da, hai, așa, 15, uite, Messi 16 ăla. Hai, odată, și yes. Yes, avem să de piatră. Nu vine pe aici. Ba nu vine nimeni de fapt. Hai. Așa. Uite-l pe ăla, ce frumos. Asta e. Să le dăm bureții. Așa frumos, ne-am pus nebureții. Uai de capul meu, du-te încolo. Ba, nu uite că nu mă atac oricum. Atunci e bine. Marș. Nu-mi plac astea. Păi! O, sau era a mea? Frere.
Cum ziceam. De 6. Mai lăsăm cu 26. Să vedeți aici bine. Urmă din săgeți. Ar fi ceva. Și nici n-am... Așa nimeream pe ăla. Dacă-i dau unul ăsta. Care o dat, mă? Doar la drept în cap am dat-o. Au! Lol, dar ce s-a întâmplat? Cum a murit? Da, ce? O dat numai cu ouă. Da, o dat... What? Cum așa? Deci nu înțeleg jocul ăsta. Nu-l înțeleg. Ok, nu m-am ieșit un picuț. Ok. Nu am vrut să văd ceva. Hai, până începem. Masi. Haide. Team. Nu. Nu. Ok. Frumos, și a început. Nu prea-mi place mapa asta, mai ales dacă e pe noapte. Iar n-am prins ce-s bun. Iar nu am prins ce-s bun. Da, bun, era. Numai ce sunt proaste prind. Plus că ești pe noapte și mapa asta e foarte nașpa. Stai prost. Frere. Bă, care e dat aia lui. Marș. Sigur a vrea să dea cutia aici. Dar eu mor, eu mă arunc. Adică nu mă arunc. No! Bă. Vă mor bătăți. Da. Uai, dar nu mă pierd. Nici un kill nu cred că am dat. Nici unul. E în sfârșit o mapă mai faină. În sfârșit. O mapă mai faină. Fără timp. Corect. Cu 2 de R. Nu? Corect. Lucky Black. Ok, așa. Nu mai ieșiți, vă rog. Păi normal. Să nu mai iasă, ce bine ar fi. Ok, mie îmi place cu lumea asta, că îți dă și chesturi șmecherea, e singura lume care o urăsc. În restul nu prea am treabă și eu cu ele. Că îmi place ce-ți dă în chest. Și-s faine ele așa, că pe aia mai și aluneci uneori pe gheața aia. Lucky Black. Și mai frumos.
urăsc când pe mape se face noapte. Ce? Nu știu. Bă, pe ăla, cum îl cheamă? Cum îl cheamă pe ăla? Bo. Că e chiar bou. Bă. Chiar din astea am prins. Cred că e începător ăla. Fiindcă a încercat să dea cu bomba aici. N-ai cum să dai până aici cu bomba. Stai să nu vină cineva din spate. Ok. Încearcă să sparg beta. Dar mi-e frică să mă duc eu. Fiindcă nu poate are burger și prostii astea. Cred. Marș că ladă. Chiar băi, am uitat să-mi pun bureți. Gata, cred că s-a dat bătut. Nu trebuie. Că e creepy. Ora. Ora cred că era un creepy. Mă, ca sigur. Ăla are chestii OP. Are chestii extrem de OP. Foarte OP. Uite, mai mâncă mere. Ce dai, mă? Sugeți. Mă pun colindo. Hai să punem și noi. Nu punem ăla lui Herobrine. O melodie așa frumoasă. Să ne liniștească un picuț. Uai, ce sabie are, nu! Trebuie să-l omorâm. Sau măcar să-l omorâm așa în bătaie, că ăla are o sabie de rupe. Ăsta-i piscriu, da? Da. Și el vine la mine. Bă, tu știu vreau să mor eu. Ce faci? Ce faci? La mine, he. Stai să văd câte minute avem deja. Da, cred că sunt numai 14 minute. Și mai facem unul. Hai să mai facem unul. Nu, ok. Și cum... Ba nu, hai să mai facem unul repede. Vreau să spun și cam atât cu acest episod. La revedere. Nu spun eu de obicei, dă-mi palpă cu mapa asta. Ce urăsc mapa asta. Yes, hai, banul s-o băga. Gata, banul, mă, stai că mapa asta are mulți. Ce vreau? Dar ce bine că l-au aruncat ăla, că dacă nu, cred că mă omoră. Copară. Ia mă că și boa ăla îi. Masi, haide. Masi, haide. Cine face timp? Tu faci cu tine singur. Că nu fac timp. Numai așa în prostială. Adică n-ai trădez.
am o săgeată împlantată în mine, dar cine mi-a dat-o? Na, și bureți? Adică nu prea aș vrea. Ai, ce m-am bucurat dacă aș avea în burete o sabie foarte OP. Stai, că dacă vreau să vin aici. Prostia! Yay! Dar și eu cam... Uite ce m-a speriat ăla, dar uite că l-am bătut. No! Bă, ce prost-i. Să mai duc în... The frage. Vino mă încoaș. Vino mă încoaș. Și în coferetă nu mai e nimic. No! Bă, ce prostie. Ia că pică, ia că pică, ia că pică. Nu, ia că pică. Nu, că eu am picat. Că vreau să mă ridic, să pun niște blocuri și el pica. Normal și normal. Ok, și cam atât cu acest episod de Red Dead.